Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Dumbo și Harică. Eu sunt Harică. Și eu sunt Dumbo. Astăzi vă vom prezenta un site unde veți face bani foarte ușor, dar va dura puțin. Dar dacă aveți prieteni, nu va dura așa mult. E simplu, o să intrați pe linkul din descriere, e referalul lui Harică. Și o să vă dea pagina asta. Și o să vedea pagina asta, unde vă scrieți un nume, o adresă de e-mail și o parolă. Și bifați căsuța și vă dați registră. Așa, și dacă dați referal la mai mulți, la fiecare $1 care câștigă el, voi lua 10%, dar nu din banilor. Luați 10%, vă dă ăștia. Așa, acum ați intrat, aveți toate porcările astea, complet ofert, n-aveți de ce să intrați, că trebuie să plătiți cu telefoane. Watch video, trebuie să ai tu un videoclip și... La Watch Videos câteodată dă videoclipul, la referale vă dă linkul de referal care trebuie să-l dați. Așa, de înapoi. Linkul ăsta. Așa, după aia aveți spin the wheel. Aveți 10 pe zi, noi le-am consumat, sunt gratuite și dacă aveți noroc la astea 10 puteți să câștigați și $2 și $1 și $5 și $11 și $20, depinde cât noroc aveți. Poți să nu câștigi nimic, să iei mâine. Și poți să nu câștigi nimic, să iei mâine. Așa, a doua, cea mai ușoară treabă, de înapoi, e pay to click, unde veți intra și veți avea 20 de publicități care le veți vedea. Fiecare conține câte $1 și e gratuit. Da. Trebuie să aștepți 10 pagini și așteptați câte 10 secunde. Aici în colț să vă dea 10, 9, 8, așa, se scurge timpul și după aia dați next. Așa, și tot așa. Și aveți $20 asigurați aici și cât mai câștigați la roată. Și dați referalul vostru mai departe la prieteni și să facă. De ce v-am arătat acest site? Pentru că este oarecum mai mult, adică și fiindcă pentru că e adevărat. Un prieten la noi din oraș a văzut site-ul ăsta și ne-a zis acum de curând. A făcut $1000, ca să scoți bani trebuie să faci $1000 și omul a făcut $1000 și după aia când N-a știut că merge, a vrut să încerce. Ce putea să întâmple? Și când a făcut $1000, omul a vrut să scoată pe card și a dat cardul ăia și n-a știut că chiar o să-i vine și până la urmă ăsta cash tax chiar a dat bani și chiar e pe bune, ne-a arătat hârtiile de la extrasul de cont care le-a extras bani din cont și cine i-a trimis și scrie cash tax, una mea și tot așa, British, așa. Așa că n-aveți nimic să pierdeți, dați link pe referalul, dați click pe linkul din descriere și cam atât. Așa.